Sunt Marian Andronache și astăzi vă vorbesc din inimă, ca unul dintre voi, ca un om care și-a dedicat viața pentru a face din Suceava un loc mai bun. Am peste 30 de ani de experiență în management, administrație publică și construcții. Ca inginer constructor, director al Direcției Domeniului Public și viceprimar al orașului nostru. Am coordonat proiecte majore care au modernizat parcurile, locurile de joacă și infrastructura noastră. Într-o lume în care încrederea în lideri este adesea pusă la încercare, mă mândresc cu integritatea mea neștirbită. Sunt un om loial, corect și devotat valorilor morale și religioase. Viața m-a învățat lecții dure, dar prețioase. Pierderea soției mele acum 5 ani și responsabilitatea de a crește 2 copii singur m-au făcut să înțeleg nevoile familiilor și a tuturor cetățenilor din orașul nostru. Am trăit direct neajunsurile orașului nostru și știu cât de important este să avem un sistem medical just, o educație de calitate și oportunități reale pentru tineri. Vă asigur că voi lucra neobosit pentru a aduce îmbunătățiri reale în viața noastră de zi cu zi. Este timpul pentru o Suceava de bun simț. Împreună vom reuși.